primul episod de pe acest server, care o să vi-l las în descriere. Aceasta este o serie diferită, deoarece suntem pe alt server, nu suntem pe acela de la Minecraft cu prietenii. Bun, momentan ne plimbăm și noi să găsim o zonă de făcut casă. Cât gravel e aici. Așa. Stai că... Zi mai departe? A? Imediat. Stai mă că bag pe... Zi tu că ăsta să bâlbâie. Ce? Zi tu că ăsta să bâlbâie. Nu, îmi dădeam înapoi pe 3 ceancuri. Mamă, și eu nu de unde de pe nu știu câte lam. Stai că nu știu de ce de acum face puțin lag. Păi și mie face mult, bine, mult. Am 18 FPS-uri. Eu puse pe un chunk. Hai și eu. Păi n-ai cum pe un chunk, maxim e 2 chunk, minim de fapt. Nu știu, mi-am puse pe 1, cred. Hai să bătăm un nu, zombie. pe 2, scuze. Zombie rău, zombie rău, zombie rău. Am carne de zombie. Am mai făcut și un screenshot. Bun, dacă s-a auzit ceva, e iar enervantul meu, frate. Foarte enervantul. Bă, care vrea să mă ajute? Eu o să mor. Veniți repede! Și ce dacă mă... Acceptă TPA repede! A, nu. N-am cum să mor. Ba da! Vino, acceptă repede TPA! Am acceptat. Păi ce mă, dacă mor nu plânge nimeni dacă mor tu. Dacă mor eu sau Mario, plânge careva. Și ce mă, deci tu zici setome unde mor și gata, ce? Ei, acum și tu. Hai să mănânc un ochi de păianjen. Cine vrea? Tu. Cine vrea și el să încerce. Vezi că tu știi că la loc de păianjen scade hunger meter-ul, nu scade... Nu, îți scade viața. Uite cărbune, uite cărbune. Ia tu memorile. Ok. Stai că trebuie să opresc filmarea. Păi? Nu te auzi, ai uitat că nu te auzi când pun căștile? Ce ca prostul le-am lăsat pe căști. Păi și ce mă lasă? Păi scoate și tu ăla și gata. Nu, stai. Deci. Eu iar te pierdui. TPA. Te pierdui, stai. Doi stresant. Cătălin măcar nu mai e. Cătălin nu prea, că tu până acum plătă de 200 de ori. Da, pentru că eu sunt ocupat și cu filmarea. A, și eu oare ce să mă? Tu ești ocupat să du-te mă de fața mea! Ce vrei, mă? Gata, dracu! Bă, gata a zis! Stai puțin că am un mesaj. Stai, deci dacă dă vreunul... Concentrează. Deci, nu mai dați, că mai am o viață. Păi eu mai aveam 3. Așa că stai cu mine. Bă, mi-a mine. copiat ăștia numele, scrie Mario 07. Dacă te duci la 0, la top kill. Bă, nimeni nu poate să se numească ca mine. Da, pe tine te cheamă Reader. Păi și? Dar în realitate nu cum mă cheamă, mă? Portugalia. Aha, și pe tine te cheamă Franța, bă. Dacă vrei mă cheamă Și pe mine Portugalia atunci. Păi pe Mario îl cheamă Portugalia. Nu, pe mine mă cheamă Italia, pe tine te cheamă... Pe mine mă cheamă România. Pe mine Cehia. Am găsit o zonă bunicică de făcut casă, ia, stați puțin. Și serverul ăsta se numește Minecraft. Da, Minecraft cu prietenii. Da, nu mă, deci, vă zic mâncarea mea preferată? Mâncarea mea preferată este mâncare. Da, și a mea știi care e? Când îl iau la bătaie pe Mario. Uite, bă, poate vrei să-ți dau 2 lipe. Cu sabia. Care sabie? Păi eu am sabie, bă, de fieram. Păi și eu am, bă. Păi atunci ce? Eu văzut că, bă, Vlad, tu băteai numai cu sabia de stor. Da. Că nu vreau să o consum pe aia. După asta că l-am luat la o lipă cu de fier, să-ți cui sărea creierul. Cui, mă? Ce? Cui mie? Bă, deci era să te omor cu sabia de piatră și tu aveai sabie de iron. Păi da, poate el nu dădea în tine. Nu dădea! A, mi-a dat tine că poți să-i faci cât fier vrei cu X3-ul activ. E unul, da. Mamă, deci acum fără... Încă unul. Fără filmat am
70 de... Am 70 de FPS-uri. Da, și eu filmam doar 8. 8, 13, Am 9. mâncat pastele, așa mi-a zis. Acum, vezi, acum se înregistrează la Vlad. Acum dărea măsa Vlad la o mamă de bătaie de se cacă pe el. I-ai da, Chiar că e până casă. i-ai da, E prima oară când îl bate măsa. E a doua oară. Poate a 10-a mie oară. Na. Se mai întâmplă. Nu e foarte, e cel mai urât de lănțic. Pentru că ăstea, tu știi că ăstea nu sunt bune. Mai ales dacă sunt chinezării. Tu știi? ce? Brățări de alea făcute din chestii de alea. Din elastice, mă? Da. Tu știi că dacă porți de alea ți se întâmplă nu știu ce? Tu știi că sunt foarte periculoase? A, da, dacă ești alergic, dar nu știu ce pui mei. Ei, dă-ne jos. Bă, oh, nu mai urla Radu că mă spargi la timpare. Păi nu poate, ele nu mai lucrează. Ba nu, Radu, este cu tot adevărat. Bă, mori, bă, Iance, nu mori. Bravo, bă. Voi unde sunteți? Fiecare suntem pe casă, nu? Băi, eu am găsit o zonă bună de făcut casă. Dar vezi să nu fie pe nimeni pe lângă tine. Eu sunt dita mai pădurea și nu e nimeni. Păi și noi tot pe acolo. Ia mă! Când pe la spate, când pe la față, eu dăm amândoi. Îi dăm la bucea. Da. Mamă, dar sunt la mobi în pădurea asta de mă... Plus că nu știu câtă viață am. Cât stai, mă, să pun un videoclip de 5 minute cu apăsăul? Nu știu. M-a enervat aseară. Bine, eram și eu pe mai multe jocuri. Da, mă, tu știi că poți să ții jocul tău preferat pe laptop? Adică? Jocul tău preferat de pe telefon? Care, mă, Asphalt 8? Da, tu știi? Da, mă, dar și doar că mi se face că se băteie și n-am chef. Ce ai, mă? Eu m-am jucat aseară Asphalt 8. Am făcut prima cursă și m-am plictisit și l-am șters. Nu știi? Jucați-mă pe telefon. Dacă sunteți sari, GTA 4. Cătă, tu ce... Tu... Ce Windows ai? 7 sau 8-ul are. Nu mai știu. 8. Dacă ai 8 și tu poți să-ți iei Asphalt 8 pe... Dar dacă Eu îl iau și pe telefon, dracu. păi pe telefon l-am și eu. Nu zici mie. Da, zic. Bă, haide, dați-vă pe la mine că am găsit aici un loc bun. Și noi. Mario, tu te duci pe ăla, eu îl dau ție. A, bine. Putuți! Mario, Și tu aici zici că e loc bun, mă? Am vrut să fac mișto de tine, mă. Că nu mai da TP, mă, că este un bou. Dă-mi tu înapoi mie TP. Păi ți-ți dau. Acolo să stai. Nesăm porcule ce ești. Eu? Tu, bă, tu. Hai, repede, că s-a vrea să mă bată. Dă-i repede, accept. Bravo. Am 80 de FPS-uri. Ești nebun? Păi dacă nu registrezi, te pui mei. Tu încă registrezi? Dă. Bă, eu nu pierd, bă, tot Făceați ceva lui Mario pe nara stângă sau și pe dreapta. Bă, eu nu pierd, mă, videoclipurile ca tine. Așa că deși ceva, încă nu mă auzeam pentru 2 minute și... Acum vezi că fac și un videoclip de 20 de minute și nu vă auziți. Da, cred că atunci te oftici de... Nu, mă ofti că... Cine vrea lână? Am eu lână, cine vrea lână? Tu. Unul al doilea săl. Uite, mă. Stați puțin, deci mai bine vorbiți frumos, pentru că o să vă bag la boxe. Nu Pini. Eu nu pot să mă abțin să vorbesc frumos. Eu te doar să vorbesc urât. Urât, mâncă-mi pui. Mâncă-mi curcudușul. Crâcu. Ce? Curmătii. Vedeți Te-am luat. aici. Vedeți fratele meu aici. Și ce faci la tu? Bine. Menționat tu orice auzi, să spui așa. Cătă e rău. Cătă e rău. Tată. Cătă e rău. Nu eu. Eu vreau bun. Radu, fă așa.
Spune, Că spune. te rău, Nu, Radu, trebuie să spui asta, trebuie să că spui. te rău. Nu, Radu, Că trebuie te să rău, că te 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 Eh, rău. oh, bă, aici că mă bombardează Că te nebunii. rău, că te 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 Care, rău, bă? că te rău, că te rău, Radu, taci drag! că te rău. Dragă! Va bine? Nu. Hei! Hei, ce bei? Nu, Tu dar curată, tu? Mario, deci dacă îmi dai acum TP, dacă acces TP-ul, ești cel mai rău din lume. Fac, l-am așteptat. Ce pe Nu l-ai acceptat. Aveți să-l așteptă? Da, hai. Ups. con là con cậu ơi đi con là con cậu ơi đi con. Wow, ești Hai, ești aici. Conga, unicorn. A, nu bă, ai refuzat-o. Mai acceptă încă o dată, nu trebuie să mă mișc. Acceptă-mă. Am acceptat-o. Am acceptat-o. Acceptă încă o dată. Pare rău. Cătă. Ce? Eu ești laminat! Că te rău, că te rău. Eu sunt băiat bun! Dă-te mă la și la Vlad. Pun un crafting. Ulu! Help me, help me, help me! Uite, ce mă atâta de... Ce e așa Bine, mai... prieteni, cred că aici se termină primul episod. Bă, nu da prostule! Și eu în curând îl începe al meu. Treaba ta, eu pe primul am filmat, tu treaba ta. Așa că... Ciao YouTube! ne vedem Stai să încep și eu să filmez. Bă, taci. în videoclipul următor. Tu, stai.